Regatul Bhutan este o țară din sudul Asiei, aflată la poalele munților Himalaya, învecinată la sud, est și vest cu India și la nord cu China. Bhutan se întinde pe o suprafață de 47.000 de kilometri pătrați, având o populație de aproximativ 2.800.000 de locuitori și capitala în orașul Thimphu. Acest stat este format din numeroase grupări etnice, cel mai mare procent avându-l Drukpa, 63%, urmat de Nepali, 30%, iar 7% fiind Hindi, Lepcha și Assamese. Limba oficială este Dzonga, urmată de Nepali, în total vorbindu-se 15 dialecte. Pe plan economic, Bhutan este o țară în creștere, deocamdată nesemnificativă la nivel mondial. Principala sursă de profit a acestei țări este gigantica uzină electrică Tala, dar și agricultura, industria forestieră sau turismul. Religia statului este budismul, având 1.530.000 de aderenți, urmată de hindu, musulmani și etnici tradiționali. Creștinii se găsesc și ei într-un număr foarte mic, de doar 9.770, majoritatea fiind protestanți. Să ne rugăm Domnului pentru această țară, ea fiind una dintre cele mai puțin evangelizate de pe glob, până în 1965 creștinii au fost respinși în Bhutan. Să ne rugăm pentru răspândirea Bibliilor, acest lucru în prezent este foarte dificil. În Bhutan sunt trimiși 63 de misionari, să ne rugăm pentru ca Domnul să vegheze asupra lor și să îi binecuvinteze. Iar la final să ne rugăm pentru cei bolnavi, pentru generația tânără, pentru cei orfani și pentru înmulțirea bisericilor și liderilor creștini pe aceste meleaguri. Când ne rugăm, Dumnezeu lucrează. Amin.